Bun găsit la 24 pe 7. Astăzi vom prezenta o cursă de yachting organizată de Clubul Nautic Român și Asociația Județeană de Yachting. Este Cupa de Toamnă Techirghiol. O să fie o cursă interesantă, vântul nu e foarte bun, dar să vedem cum se vor descurca concurenții. Există și proceduri, ei trebuie să fie foarte atenți la schimbarea velei. Trebuie să treacă pe sub ghiu, așa se numește bara. Care susține practic vela. Este alcătuită din bine. Sunt detalii tehnice, dar e bine să le știți. Ghiu, catarg și pic sunt cadrele velei. Este foarte important vântul, cum spuneam, nu e foarte bun, dar să vedem concurenții cum se vor descurca. Sunt mai multe clase care participă astăzi. Prima dintre ele ar fi clasa optimiști, sunt cei mai mici dintre ei. După care urmează cadeții, clasa laser și clasa fin. Aceștia sunt cei mai mari dintre concurenți și probabil cei mai experimentați. Să vedem cum va decurge cursa. Mai avem doar un minut până înainte de start. Ce clasă ia prima dată startul? Clasa fin. Clasa fin ia prima dată startul. Sunt mai multe cluburi participante. Clubul Nautic Român, Constanța, Știința, Electrica Constanța, Clubul Nautic Eforie, care participă cu două ambarcațiuni, și Electrica București. Să vedem care vor fi cei mai buni la finalul concursului. Vântul nu este prea bun, dar se pare că s-a mai întețit în ultima perioadă. În acest moment concurenții se aliniază la start, mai au doar câteva secunde până vor porni în cursă. Mai sunt 15 secunde. Președintele Comisiei Județene de Yachting, Dan Zaharia, va da startul. 5, 4, probabil 3, îl auziți. 2, 1. Bun startul. Și în acest moment s-a dat startul. La clasa fin. Clasa fin tocmai a trecut linia de start și a pornit în cursă. Clasa fin este cea care are o categorie de vârstă mai mare. Important este de menționat faptul că sunt embarcațiuni fără motorizare. Depind exclusiv de vânt și de abilitatea concurentului de a schimba vela în funcție de bătaia vântului. Acest procedeu se numește volta. Acea trecere pe sub ghiu. Este bara care este imediat deasupra capului concurentului și cea care susține practic vela. Bine, mai e și catargul. Au mai rămas doar câteva secunde până la startul la clasa laser, frate, nu, la, frate, adăugarea mea, laser se numește clasa. Este foarte important startul pentru concurenți, câțiva dintre ei sunt un pic mai în spate și mai sunt doar 10 secunde, să vedem dacă vor reuși să recupereze. 3, 2, 1. Și în acest moment start la clasa laser. Doi concurenți au rămas un pic mai în spate pentru că n-au reușit să se alinieze la start. Au pornit destul de lent în cursă, vântul e destul de capricios astăzi când se întețește, când scade în intensitate. Și el este principalul factor favorizant al cursei de astăzi. Mai sunt doar câteva minute până când vor lua startul clasa cadeți și clasa zoom. Va fi un start simultan. Mai sunt 2 minute până la startul cadeților și zoom. Important de spus este și faptul că e un traseu destul de complicat. E alcătuit din 4 balize și care se vor ocoli pe la babord, nu? Din ce mi-a spus președintele Comisiei Județene de Yachting, Dan Zaharia. O să discutăm cu el pe parcursul emisiunii, să vorbim despre participanții de astăzi. 10 secunde până la startul cadeților și a clasei zoom.
Este un start simultan la cele două clase. În acest moment au luat startul cadeții și zoom-ul. O plecare destul de lentă, cum vă spuneam, vântul nu e destul de bun pentru cursele de astăzi. Și ultima, dar nu cea din urmă, clasă a optimiștilor va lua startul în aproximativ 4 minute. Sunt cei mai mulți dintre participanți, dar și cei mai mici. Secunde până la startul optimiștilor. Iată, 5 secunde. 2, 1. Acum au luat startul și cei mai mici dintre concurenți. Să vedem ce se va întâmpla până la finalul cursei. Stai mă, că deocamdată am învățat lecția asta. L-altă e învățat încă. Păi da. Și aici pe ambarcațiuni să nu le-am numărat bine și aici pe să nu? Yeah. Mai puțin de 16 ambarcațiuni au optimiștii în cursă. Startul e destul de dificil pentru că ei în acest moment merg contra vântului. Trebuie să meargă un pic în zigzag pentru a-și regla vela în funcție de vânt. Cum vă spuneam, cursa se desfășoară destul de lent, dar pe parcursul... Pe parcursul ei se vor întâmpla multe, vor fi probabil și incidente și poate și proteste din partea concurenților, pentru că se șicanează destul de mult pe traseu. Alături de mine la Cupa de Toamnă Techirghiol, la yachting, este președintele Asociației Județene de Yachting, Dan Zaharia. Asistăm la o cursă destul de dificilă, nu? Vântul nu e prea bun. Vântul nu este foarte bun, este mai în rafale, nu este foarte puternic, dar pentru cei mici este preferabil. Cât de mult depinde abilitatea concurentului de a se orienta după vânt în câștigarea cursei? Probabil e crucială această modalitate. În yachting de bază este tehnica care vrei să navigi și asta... La treaba asta concură mai multe treburi. Odată este manevrarea bărcii în sine, al doilea este modul în care folosești vântul și cel mai important este tactica, unde te plasezi în parcursul respectiv. Nu se aleargă ca în alte părți pe culoare. Fiecare se aleargă și alege traseul pe care îl consideră cel mai optim pentru cursa care trebuie să o realizeze. Nu uitați că se pleacă cu vântul din față, deci ei merg în volte până când se ajungă la baliza. Da, asta vreau să adaug, că a fost un start destul de dificil pentru că au pornit contra vântului și spuneați că e posibil să dureze cursa destul de mult pentru că ei totul depinde de vânt și merg în zigzag. Totdeauna cursele se pleacă împotriva vântului și sosirea se face tot împotriva vântului, pentru că asta este situația cea mai defavorabilă pentru ei, deci acolo se vede maestria. Cât de important este startul într-o astfel de cursă aici pe lacul Südgöl? Startul este foarte important în avansarea lor pe locuri, însă nu depinde numai de start. Adică sigur că este important să te așezi într-o poziție bună, dar după aia trebuie să ai grijă să ți-o și păstrezi și să poți să... E mai greu să-ți păstrezi poziția în condițiile în care, practic, cursa nu se desfășoară pe un traseu, să zicem, liniar și totul, cum spuneam și mai devreme, depinde de vânt și de capacitatea fiecăruia de a-și așeza vela. Da, precum v-am spus, asta este partea complicată a sportului respectiv, să-ți alegi traseul, funcție de vânt și funcție de posibilității bărcii care o ai sub tine. E nevoie și de o condiție fizică. Condiția fizică este nevoie, dar nu este primordială. Adică sunt veliști care au nouă condiție fizică deosebită și totuși merg foarte bine. Există anumite tehnici, eu știu, destul de complicate ar trebui să fie, pentru că nu oricine reușește să se orienteze după vânt.
sunt complicate, dar se învață, adică este mai ales că optimiștii încep după la vârste destul de fragede, cam 7-8 ani și le intră în sânge destul de repede și prind foarte ușor. Să vorbim un pic și despre clasele și categoriile de vârstă care participă astăzi. Noi le-am enumerat și la început, dacă puteți să ne spuneți câteva detalii privind vârsta și care sunt criteriile de încadrare în clase. Prima clasă este clasa optimist, care are copii până în 15 ani. Se împarte în două, optimiști mari și mici, aia mici sunt până în 12-13 ani. Clasa cadet următoare este o clasă care are două vele și deci doi veliști, un skipper și un mus. Merge până la 18 ani și laserul, care are de data asta la noi în cursă 3 subclase, este 4,7, care e până la 17 ani, și radialul, care nu are limită de vârstă și pe care, indiferent, până la vârste înaintate, aleargă fetele. Băieții mai în vârstă trec pe laserul standard, care are o suprafață velică ceva mai mare. Cât de mult depinde de starea vântului, și că am mai spus că e foarte important, dar cât de mult depinde și, eu știu, starea de spirit, condiția fizică, sunt mai mulți factori care contribuie la reușita într-o cursă. Toți factorii care ați enumerat concură la reușită. Totul este să îi echilibrezi ca să obții rezultatul cel mai bun, adică să îmbin tactica cu îndemânarea și cu priceperea în mânuirea velei, că asta practic face 90% din cursă. Spuneți-mi dacă, de exemplu, un concurent la clasa optimist este foarte bun. Ia constant locul 1, poate avansa chiar dacă are o vârstă mai mică la o clasă superioară? Da, poate avansa, sigur că da. Partea mai dificilă la noi este că nu prea avem embarcațiuni la clasele următoare. Da, nu sunt toate cluburile au. E un sport destul de... Sau puține, adică optimiști avem mulți și clasele următoare avem puțini și mulți se pierd pentru că se pierde acting, pentru că nu au o clasă când ajung la vârste ceva mai mari. Există și o federație, Federația Română de Yachting, care, din nefericire, nu e prea bogată, dacă am face o comparație cu Federația Română de Fotbal. Nici nu se poate vorbi, nu? Vedeți, dumneavoastră... La buget și la posibilități. La ora actuală, în noile condiții în care trăim, cei care trebuie să fie bogați sunt cluburile. La noi cluburile, adevărat, că nu sunt bogate. Dar viitorul ăsta este, viitorul este al cluburilor bogate. O federație este bogată în momentul în care are cluburi bogate, că este bogată prin cluburile respective. Și acolo se cheltuiesc banii mulți pe dotarea tehnică, embarcațiunile sunt scumpe. Da, pentru că, deși este un sport fără motor și totul depinde de vânt, embarcațiunile costă destul de mult și nu oricine are posibilitatea de a-și achiziționa o astfel de barcă. Asta este și motivul pentru care optimiști sunt mulți. Sigur că un optimist costă mai ieftin decât o barcă mai mare. Și sigur că părinții sunt dispuși să... Bine, o parte din ei sunt dispuși să cheltuiască pentru copiii lor, pentru un optimist, dar pentru o barcă scumpă încep să fie dificultăți. Spuneam de optimiști că sunt cei mai mulți și că părinții sunt de acord cu pasiunile copilului în funcție de posibilitățile materiale. Bine, embarcațiuni mai sunt, mai au și cluburile, nu toate sunt ale private, dar copiii care vin prima oară să facă yachting pe optimist, normal că de acolo încep, merg pe embarcațiunile cluburilor. În momentul în care copiii respectivi sunt din ce în ce mai buni, aia care sunt mai buni, atunci și părinților le iau embarcațiuni proprii, care să fie de calitate mai noi, de calitate mai bună și să iasă mai în față. Adică intervine concurența. E surprinzător faptul că sunt atât de mulți copii pasionați de acest sport care nu prea e promovat, ca să nu folosim cuvinte mai dure. Pasiunea asta cum apare la un copil? Adică aveți moduri de promovare sau el se uită la televizor, e pasionat de bărci și alege acest sport? Să știți că majoritatea copiilor care sunt cei care părinții lor au făcut și ei la rândul lor yachting sau au o barcă.
și s-au lovit de acest sport pe apă. Se organizează frecvent astfel de etape? Și care ar fi sezonul cel mai prielnic? Bine, sezonul cel mai prielnic este sezonul de vară. Noi avem concursuri pe lacul Sârghiol aproape în fiecare săptămână, în timpul verii. Mă rog, hai să zicem la 2 săptămâni odată. În afară de asta avem concursurile pe Marea Neagră, care sunt concursurile naționale să țin pe mare. La Mangalia de obicei, pentru că acolo este portul mai bun ceva decât portul Tomis, pentru că sunt alte facilități materiale. Văd că lacul e destul de curat. Ați avut probleme de-a lungul anilor cu, eu știu, cu igiena lacului? Lacul este relativ curat, dar ce să vă spun, când făceam eu yachting, beam apă din el. Era foarte curat. Acum nu mai am curaj să fac treaba asta. Da. E și un lac destul de liniștit, chiar dacă bate vântul, deja s-a mai întețit puțin, ceea ce înseamnă că îi ajută pe concurenți, nu se produc prea mari valuri. Nu l-ați văzut ce valuri poate să aibă. Deci nu. Acum e mai liniștit, se poate înfuria. Pentru că e vântul slab, dar când este vântul puternic face valuri destul de mari și este destul de incomod de un concurs pe vânt tare, pe Sârghiol. Acest lac se poate folosi foarte bine la cursele de yachting, dar și în alte tipuri de curse, nu? Da, se poate folosi și la canotaj, deși aici în zonă se face canotajul pe canal, fiind mai comod și mai puțin vânt, pe ei deranjează vântul. Aici suntem pe lac, dar în cazul curselor pe mare, dacă un concurent de yachting se întâlnește cu vreo ambarcațiune motorizată, ce se întâmplă? Care e regula de evitare a unui posibil impact? Indiferent de apă, că este Sârghiol, altă mare apă interioară sau mare, în baza prioritatea o dă regulamentul de navigație, care se cheamă Coloreg, și care situează pe primul loc embarcațiunile cu vele. Deci, prioritar este embarcațiunea cu vele. Teoretic și vapoarele cele mari ar trebui să le dea prioritate. Cât de costisitor e un astfel de sport? Păi este costisitor începând de la procurarea embarcațiunii, care un optimist e la nivel de 6.000 de euro, ajungând la... Să înțelegem, o embarcațiune mică. Da, cea mai mică. Bine, să găsești la mâna a doua și mai ieftină, eu am spus una performantă. Și celelalte merg până la 10.000 de euro. 10.000 de euro. Da. Realizarea concursului în sine aduce cheltuieli din partea de motorizare a șalupelor de start, șalupele arbitrilor, șalupelor de urmărire. Da, să începem de la procurarea embarcațiunii. Ce etape trebuie să îndeplinească un posibil concurent în campionatul național sau, mă rog, cum suntem astăzi la Cupa de Toamnă Techirghiol? Procurarea unei embarcațiuni nu depinde de calitatea concurentului. Dacă el vrea să-și procure embarcațiune, poate nici nu știe să o folosească și oricine. Atâția își cumpără mașini înainte de a face școala. Asta e adevărat, numai că mă refer la concurența exclusivă. Adică să zicem că un pasionat care ne vede pe noi la televizor își cumpără o embarcațiune și nu poate să facă nimic cu ea. Trebuie să vină la dumneavoastră la cursuri sau care sunt procedurile? Procedura este să se prezinte la unul din cluburile de yachting care le avem în Constanța și să se înscrie acolo. Și acolo există antrenori de specialitate care învață să conducă barca. Ei vor învăța pe bărcile clubului. La noi în Constanța nu se percepe taxă pentru treaba asta. Deci, practic, pot veni gratuit. Pot să veni gratuit. Și chiar îi invităm. Cluburile sunt în spate la PECO din capul Lăpușneanu, atât Universitatea cât și Electrica Constanța, și tot acolo are deocamdată sediu și Eforie. Și se pot înscrie la unul din aceste cluburi unde să învețe să conducă o barcă și să alege la concurs. Sigur, începutul este important, dar dacă are o vârstă mai înaintată, un posibil concurent se poate înscrie, eu știu, 30 de ani?
La 30 de ani se poate înscrie, dar e cam târziu. Se poate înscrie ca să învețe o leacă de navigație și pe mâine eventual să ducă pe cutere, pe vasele mari care circulă pe mare și cu care există concursuri și de genul acesta. Cât de periculoasă este navigația pe o astfel de embarcațiune? Este periculoasă și am felul ei, că este, nu uitați că suntem pe mare, nu uitați că pe mare poți să ai și furtuni. Concurenții noștri aleargă cu beste de salvare pe ei. Aici suntem pe lac, nu cred că e pericolul atât de mare ca pe mare, nu? Dacă greșesc, puteți să... Este mare când este furtună, când este vântul foarte puternic și valurile mari și copiii sunt mici și se răstoarnă foarte ușor la vânt puternic. Deci e destul de periculos. Are și el gradul de periculozitate, care există, sigur că da. Dar antrenorii sunt în traseu, totdeauna în jurul traseului și urmăresc cu zodiacii și intervin în situațiile care este necesar. Una dintre cauzele unui posibil incident ar putea fi și schimbarea direcției velei. Acea trecere pe sub ghiu, am înțeles că se numește, sub bara de dedesubt. Ca să poată face volta atâta vreme cât concurentul este în barcă și ghiu este sub nivelul capului său, este logic că trebuie să plece ca să treacă ghiu dintr-o parte, să mute vela dintr-o parte într-alta bărce. Sigur că momentele mai periculoase sunt momentele de voltă, mai ales de ampanare, adică când se face cu vântul din spate. Se schimbă centrul de greutate, se schimbă totul practic în momentele alea, trebuie să fii foarte atent să și apleci capul să treci pe sub... Nu trebuie, este obligatoriu să fii foarte atent, că dacă barca se răsturnată este tot numai din vina concurentului, că n-a știut să o țină. N-a apreciat puterea vântului, n-a apreciat în ce timp trebuie să facă manevra respectivă. Și cu Este o manevră periculoasă, dar în momentul în care, dacă facem un scenariu un pic mai negru, te-a lovit ghiu acela, bara aceea de sub velă în cap și ai căzut în apă, deja ești un foarte mare pericol, pentru că poți cădea inconștient în apă. Deja umblați la chestii mai rare. Se întâmplă foarte rar. Se întâmplă foarte rar și sigur că nu sunt de dorit. Acum este chestia aia, ca drobul de sare. Nu e cazul să... Nu, vorbim și despre posibilele pericole pentru a conștientiza că nu e chiar ușor un astfel de sport. Probabil sunt mult mai ușoare cele de viteză în care ai motorul care face cam totul. Aici e vorba și de orientare și de strategie, nu? Chestia cu motorul este mult mai complicată. Bărțile cu motor de Formula 1 care au fost la noi pe Ghiol în anii trecuți, nu uitați că au murit concurenți după ele, pentru că intrând în viteză foarte, foarte mare se răstoarnă și nu mai scapă vii. Am de la sosiri. Urmează sosirile. O să vorbim și despre sosiri. Răzvan Păslaru de la clasa Laser Radial a trecut primul linia de sosire de la Clubul Erectica București. Vlădescu Elena de la clasa Laser Radial, Clubul Electrica Constanța a trecut locul 2. Iată că avem și o fată pe podium. Loren Guillaume de la Electrica București a trecut și el pe locul 3 la clasa Laser Radial. O să comentăm finalul cursei cu Robert Băraru, ofițer de cursă la această etapă din Cupa de Toamnă Techirghiol. Spuneți-ne cum vi s-a părut cursa până acum și cum apar ei pe sosire. Bună ziua! În primul rând că s-a înfețit vântul. E ok pentru veliști, se bucură de acest aspect toți, chiar și cei mici. Regatele se termină mai repede. După cum observați, s-au luat sosirile la clasa Laser Radial. Au venit doi băieți și două fete, foarte bine pentru fete. Acum s-au luat sosirea și la clasa Fin, clasa cea mai mare. E o bătaie foarte puternică totuși la Fin. E o concurență destul de acerbă. Da. Până la urmă s-a terminat destul de repede, deși la început vântul era mult mai domol și au pornit destul de greu. Da, pentru că s-a întețit vântul și asta e foarte important. Și ce mai important, vântul se rotește în permanență, ceea ce creează celor care cunosc yachting-ul foarte bine,
simt vântul că se rotește și pot crea imediat situații din astea delicate, în sensul că poți să fii pe ultimul loc, dacă s-a rotit vântul și simți rotirea de vânt, imediat poți să ajungi pe locul întâi. Poți să recuperezi în foarte scurt timp. Bineînțeles. Mai devreme o embarcațiune fin a protestat o altă embarcațiune tot fin. Probabil în cursă a fost șicanat, ca să vorbim așa, să înțeleagă toată lumea. Sunt diferite metode de compensări sau proteste care se depun la sosire la nava start, iar ulterior se vor judeca pe mal. În cât timp se judecă astfel de, eu știu, proteste? Conform instrucțiunilor de cursă, care sunt afișate la mal, protestele se judecă în termen de 50 de minute la sosirea la mal. Iată, avem în spate deja destul de multe veliere care se pregătesc de sosire. Fiecare nu are un traseu foarte liniar, asta înseamnă vântul, să nu vă deruteze dispunerea lor ușor haotică pe apă, pentru că ei se adaptează după vânt. Așa cum spunea și interlocutorul meu, ofițerul de cursă, poți fi pe ultimul loc și poți să recuperezi în foarte scurt timp în funcție de cum simți vântul. Da, este adevărat. Uitați, acum s-a luat sosirea și la clasa cadet, o clasă mai inferioară, dar o clasă cu două vele, după cum puteți observa, pentru că ei au avut un traseu scurtat, în sensul că au executat un traseu pe trapez, nu știu dacă v-a explicat domnul Zaharia, e vorba de 4 balize și aici este sosirea. Cadetul a avut numai baliza 1, 2, 3, 4 sosire, iar finul a avut 1, 4, 1, 2, 3, 4 sosire. Deci de asta au sosit relativ în același timp. Cât de importante sunt noțiunile teoretice pe apă? Sunt foarte importante, iar noțiunile teoretice în general la yachtmen se predau în anotimpul rece, când nu se poate ieși pe apă. În primul rând se prezintă ISAF-ul, Regulamentul Internațional de Yachting. În al doilea rând se prezintă pe machete, pe tablă, cum se spune, se prezintă embarcațiuni în funcție de tot așa de vânt. Astea sunt cele mai importante și încă o dată repet, de fapt, rotirile sunt foarte importante într-o regată. Și în același timp destul de periculoase, dacă nu știi să le faci ca la carte. Destul de periculoase, da. Iar cum am înțeles și a subliniat și noastră anterior, la aceste volte sub vânt sau în vânt, deci ampanări sau volte simple, în momentul când îți vine ghiul în ceafă, în traducere ți se oprește curentul, că s-ar putea să nu mai realizezi pentru câteva secunde ce se întâmplă, iar dacă sunt valuri se poate arunca din barcă și noroc că există centurile de salvare care... Și veste. Vestele de salvare, da. Vestele de salvare care sunt obligatorii, la clasele mici în special. Deci se pot evita incidente prin noțiuni teoretice bine stăpânite și prin simțul practic. Până la urmă, asta contează cel mai mult. Da, bineînțeles. Fără practică, nu vă dați seama că nu se rezolvă nimic. Și e important este ca sportivul să simtă barca, să simtă când se mișcă vela, să simte când vine ghiul în apropierea lui. Și ăsta e cel mai important lucru, pentru că îi poate provoca mari necazuri. Și totodată cu ghiul poți să agăți altă embarcațiune, să creezi un incident, după aceea există contestații. Sunt foarte multe riscuri privind manevrarea velei. Adică, practic, într-o vorbire mai liberă și dacă evităm un pic termenii sportivi, vorbim despre schimbarea velei în funcție de vânt. Asta e toată ideea, care depinde foarte mult de cele trei componente ale velei, din ce am înțeles, ghiu, catarg și pic. Da. Nu? Astea sunt cele trei, practic, scheletul de fier al velei, alcătuit din aceste trei elemente, nu? Ghiu, catarg și pic, e acel transversal. Da, acesta pe care l-ați enumerat dumneavoastră este valabil numai la clasa optimist, ghiu, catarg și pic. După cum vedeți la finul care vine acum, de exemplu, există doar două elemente care fac parte din grement, și anume catargul și ghiu. Picul lipsește. Pentru că nu e nevoie de o susținere foarte mare și probabil că împiedică un pic circulația vântului prin velă, nu? Evident, dacă observăm la această clasă care tocmai a luat sosirea, este efectiv, vela este formată într-un triunghi, da? Triunghi dreptunghi, ca să spunem așa, iar la optimist este deja un trapez, dacă vedem. Da? Da, da, da. Și de aceea are nevoie de pic. Uitați, acum o să se ia sosirea la optimiști. Chiar un junior optimist trece printre pe linia de sosire. Deci, ceea ce este foarte important și de menționat că juniorii se ridică și bat pe cei care deja au experiență, ca să spunem așa. E un sport care, în ciuda promovării destul de slabe,
are parte de concurență destul de mare, din ce vedem. Văd că sunt copii și băieței și fetițe care participă la astfel de concursuri, ceea ce e un lucru care e destul de surprinzător. După cum observăm, aveți o mare, foarte mare dreptate că este un sport mai puțin promovat. Și asta, mă rog, nu depinde de noi. Factorul material este foarte important, în primul rând, dar având în vedere că avem deschiderea la mare și totuși avem concurență așa de puțin, este jenant să discutăm despre chestia asta. Dar asta e. Să luăm partea frumoasă, da. Și faptul că majoritatea se apropie de sosire. Au fost o cursă destul de disputată. Văd că nu sunt concurenți care au rămas mult în urmă sau care s-au rătăcit pe traseu. Sunt destul de bine orientați. Probabil antrenamentele au fost bine desfășurate, în condiții optime. Da, așa este. După cum ați observat, întețirea vântului a condus la o sosire în grup compact, relativ, la noi, la nava starter și nava de sosire pe care ne aflăm acum. Copiii se bucură pentru că nu mai stau și se chinuie cu vântul. Vântul se rotește, iar urmează să modificăm traseul, pentru că deja vântul a luat un fel de sud-sud-est și va trebui să modificăm traseul, pentru că altfel va fi un traseu gen tramvai, nu se vor mai face volte și se vor merge direct cu vântul dintr-un singur bord. E posibil să avem bătălii aprinse pe final, pentru că, iată, se apropie de linia de sosire destul de multe embarcațiuni. Da, se apropie. Optimistul deja a luat sosirea, deja suntem la locul 5, acum ia sosirea Zumu, o clasă relativ nouă în Europa, cam de 3 ani a apărut în Europa, iar referitor la Zoom, noi tragem speranțele ca la anul să se țină campionatul european de Zoom la noi chiar pe lac aici. O trecere milimetrică, s-a văzut aici foarte bine cât de bine stăpânesc concurenții tehnicile de navigație ale unei astfel de embarcațiuni. Iată o bătălie destul de strânsă, sau sunt clase diferite? Sunt clase diferite, clasa Optimist, o clasă mică, și clasa Zoom, care, uitați, 814 a luat sosire acum. Da, se vede vela trapezoidală și diferența, da. Și de embarcațiunea între embarcațiunea de triumf. Da. Aici avem o bătălie. Cred aici, că sunt aici este clasa. Sunt trei concurenți care se bat pe un loc, iată, s-a înnecat aproape la mal. Mai are foarte puțin să treacă linia de sosire și riscă să fie depășit chiar pe linia de sosire. Da, ne uităm acum la 208, care efectiv sunt pe linia. A greșit. 201 208, 221. S-au oprit toți exact în dreptul liniei de finish. A greșit 208 la sosire. 77. Și a fost 28. Am avut o bătălie aprinsă, cum anticipam pe final, dar se pare că avem și un învins care aproape când să treacă linia de sosire a fost depășit de două embarcațiuni, dacă nu mă înșel. Da, puțină neatenție. E și începător, dar a pierdut exact pe linia de sosire, exact două locuri. Vorbim de 805. 208. De 208, da. Eu m-am uitat pe partea cealaltă. Da, se vede 805, da. Deci 208 a pierdut exact pe linia de sosire. Având în vedere că e începătoră, înseamnă că e un loc destul de onorabil, nu? Da, nicio problemă. Și junior e acolo, e bine unde este. În curând vor sosi și ceilalți concurenți și se va cam încheia cursa, nu? Da, se termină a doua regată, urmează startul la a treia regată. Dar nu înainte de a se modifica traseul, repet. Pentru că s-a schimbat vântul, direcția vântului. Să vorbim puțin și despre întreținerea embarcațiunilor. Am înțeles că e un sport destul de scump, pe care nu și-l poate permite oricine. Am văzut că cei mai mulți participanți sunt cei mici. E greu să refuzi un copil atunci când îți solicită ca părinte practicarea unui sport, mai ales că e destul de dinamic și chiar atractiv acest tip de activitate extrașcolară. Cum se pot întreține? Ce faci bărcile iarna? Ce faceți cu ele? Da, bărcile, în primul rând, iarna trebuie să stea într-un hangar acoperit, deci să fie clar, să nu ningă, să nu plouă peste ele. Dar și pe timp de vară, după ce bărcile sunt scoase de pe lac, imediat sunt spălate. E foarte important, iar dacă participă pe mare la concurs, este impetuos necesar să fie spălate, pentru că sarea se depune atât pe barcă cât și pe velă, datorită vântului și valului, și poate ataca, normal, și fibra de sticlă și vela în sine.
Deci este un întreg proces de întreținere care e destul de costisitor. Asta nemai luând în calcul și procurarea embarcațiunii, care e destul de scumpă. Da, procurarea embarcațiunii este într-adevăr foarte scumpă. Iar fiecare cum își întreține barca așa o are pentru anul următor. Vă dați seama că la optimist, de exemplu, dacă la vârsta de 8 ani îți cumperi un optimist, poți să concurezi pe el până la vârsta de 15 ani inclusiv. Și vă dați seama că, bine, vela ți-o schimbi. La 3 ani trebuie să schimbi vela pentru că ea se uzează fizic. Așa, și trebuie schimbată, că n-ai ce să faci, pentru că începe să se fisureze, să se rupă. Dar dacă ți-o întreții, e totul ok, e totul. N-am văzut magazine unde să se comercializeze astfel de embarcațiuni. E greu de procurat? În România, să știți că la nivelul clasei optimist, toate embarcațiunile sunt cumpărate din străinătate. Nu avem niciun magazin de desfacere, dar avem firme care intermediază aceste... Costurile sunt mai mari, păcate, dacă ar fi la noi. Din păcate, da. Un lucru surprinzător este totuși faptul că cine e pasionat de sportul ăsta se poate înscrie la unul dintre cluburile constanțene și poate primi lecții gratuite, din ce am înțeles și de la președintele Comisiei Județene, Dan Zaharia. E un lucru care impulsionează pe viitorii participanți, cei care sunt pasionați de acest sport. Da, este adevărat. Toți copiii sunt bineveniți să practice acest sport atâta timp cât... Fie vorba de noi, este antrenorii și instructorii care avem de acting prestează aceste servicii gratuit și apreciez pentru acest lucru. Toată treaba este ca, în general, copilului să nu-i fie frică de teamă de apă, că asta e cel mai important lucru. E una dintre condiții să știe să nuate? Nu este o condiție să știe să nuate, să nu-i fie teamă de apă. Asta este foarte important. De notat învață, nu e nicio problemă, oricum trebuie să implementez copilul, că nu trebuie să fie frică de apă pentru că are centura de salvare pe el și nu are nicio problemă. Asta trebuie să implementez copilului. Întreținerea lor fiind destul de costisitoare și depozitarea lor necesită destul de mult spațiu. Cam ce capacitate au hangarele în care le țineți? Mai în cap și alte bărci? Adică dacă vin alți copii care își cumpără veliere, reușesc să și le depoziteze la dumneavoastră sau îi interesează pe ei unde și le țin? Acum, ce vă pot spune, contează de fiecare club în parte cum își manageriază, eu știu, ograda, ca să spunem așa. Sunt mai multe cluburi în Constanța, eu nu știu dacă toate dispun de o asemenea capacitate. Pot să fac referire doar la clubul pe care îl cunosc mai bine, Clubul Electrica Constanța, care are o capacitate foarte mare de depozitare de embarcațiuni sportive. Se poate practica acest tip de sport și pe alte lacuri din județ? Chiar a fost regată, chiar Clubul Nautic Român a organizat pe lacul Techirghiol, pe Ghiolul Mic, cum este cunoscut, e mai greu pentru că adâncimile variază și există posibilitatea de a se lovi bărcile de anumite pietre sau, eu știu, de pe fundul lacului și vă dați seama că e delicată. Dar pe raza județului Constanța, lacul Surghiol este lac pe care se practică toate... Da, este și un lac de apă dulce, că cel de la Techirghiol e lac de apă sărat. Nu se scufundă sub nicio formă, nicio velieră acolo, că le ține la suprafață pe toate. Da, nu se scufundă, dar în schimb strică embarcațiunile. Trebuie curățate foarte bine după aceea. Gradul mare de sedimentare afectează foarte mult... Afectează foarte mult fibra de sticlă. Asta este foarte... Dar întreținerea și spălatul la timp contribuie. După ce ies de pe apă, și atât velele cât și embarcațiunile se spală. Și aici a fost o mică problemă pe lac în timp ce veneam spre locul de unde filmăm acum. Ne-am lovit de ceva de pe fundul lacului. Am înțeles că e posibil să fie avioane prăbușite de pe timpul războiului sau a fost o glumă din partea unuia dintre organizatori? Da, nu știu, nu sunt un bun istoric, dar din discuțiile purtate cu cei mai în vârstă, noi acum ne aflăm în groapa mare. În groapa mică a fost atunci când nemții au ocupat Constanța, ca să spun așa, a fost o bază de hidroavioane. Iar în groapa mică, într-adevăr, mai sunt cel puțin două, din câte am înțeles, două hidroavioane pe fundul lacului. Deci încă mai există. Ce adâncime are lacul de aici? Variază destul de mult, dar o aproximație așa. Din câte am înțeles, până la 17 metri adâncime, exact unde ne aflăm acum. Da. Și există și porțiuni unde adâncimea e mai mică pe care le-ați identificat, bănuiesc. Da, există în partea de nord a lacului spre Năvodari, Mamaia Sat, acolo sunt porțiuni mai nisipoase.
pentru sporturile motorizate, atunci e mai bine să fie o adâncime mai mare ca să nu se lovească elicea de vreun obiect de sub apă, nu? Da, evident, evident. Știți că a fost o regată de șalupe din ăsta de concurs? De mare viteză, da. Formula 1 pe apă, exact. Care nu s-a mai putut organiza. Da, da, da. Da, trebuie să ne pregătim acum de start și să nu mai... Să luăm pe a doua regată. Ok, ok, a treia. A treia, startul în a treia regată. Da, exact, startul a treia regată, pentru că vântul s-a întețit și e foarte bun pentru copii. La concursul care tocmai s-a încheiat, care l-ați putut urmări de pe velier, au participat 45 de veliere de la clasele sportive Optimist, Cadet, Laser 4,7, Laser Radial, Zoom 8 și Fin. A fost un concurs important și deliciul a făcut faptul că pentru prima oară am legat în cadrul competiției și un concurs de windsurfing. Concursul de veliere s-a desfășurat pe un poligon mare de 4 balize, un poligon de tip olimpic. Concursul de windsurfing s-a desfășurat pe un poligon de 2 balize. A fost un concurs greu, în sensul că am avut vânt bun spre puternic, dar poligonul de dimensiuni mari a supus la mare efort sportivii. Totuși, toți au apreciat faptul că a fost un concurs care s-a desfășurat după rigorile marilor concursuri internaționale și acesta este câștigul pentru sportivii noștri, că se adaptează la un efort maxim și la aceeași solicitare pe care o întâlnesc în competițiile din străinătate, unde vin cluburi puternice sportivi, rodați și la toate astea mai contează și faptul că, în general, concursurile internaționale se desfășoară pe mare deschisă sau pe ocean, deci este un efort suplimentar. Despre perspectivele noastre ale Clubului Nautic Român, pot să vă spun că se desfășoară sub cele mai bune auspicii în continuare, în sensul